dincolo de cafeaua, plicul, atenția, cunoștința, mie îmi place mult mai mult varianta cafeaua și apa e pe gratis, restul, dacă ai o problemă, punem procesul verbal, le vedem la tribunal. Dar ca să poți să spui chestia asta, trebuie să știi că ceea ce ai făcut e bine. Nu poți de la început să ajungi la avocat și nu poți de la început să ajungi la jurist, căci într-adevăr nu ai bani. Ca atare, e bine să fii informat. Dacă e ceva ce fiecare organizație de întreprinzători din România a cerut-o în mod constant din 90 și până acum, este aceea de stabilitate și predictibilitate legislativă. Ce nu a reușit să facă oricare dintre guvernele din 90 și până acum, exact asta. Adică, în alte cuvinte, nu știm exact ce modificare ne lovește mâine și de aceea ne ajută un astfel de problem. Dar mai e un element care mi-a plăcut în prezentarea aceasta, apropo de ofertele guvernamentale. În Statele Unite, 40% din ofertele pe care guvernul le oferă întreprinzătorilor mici și mijlocii sunt neridicate, sunt neabsorbite. În Statele Unite, acest lucru reprezintă o criză. Se discută de 5 ani de zile cu privire la modalitățile de a băga imeniștilor pe cât banii care sunt în buget și pe care imeniștii nu știu că sunt acolo și nu știu să ducă să ia. În România stăm bine. Stăm foarte bine. 70% din bani sunt neabsorbiți, pentru că 30% e pe bază de pile și cunoștință. Adică înainte să se lanseze un program, prietenii celor care oricum sunt implicați în program au aflat și deja au dosarul depus. Ăia reprezintă cei 30%. Restul imeniștilor normali habar n-au că există un ban de luat. Sau află de obicei când e prea târziu și când nu mai poate să aplice. Ca atare, orice fel de program de genul acesta poate să fie util. Am stat foarte mult să mă gândesc care ar putea să fie rolul Consiliului Concurenței în viața imeniștilor. Am stat că și m-am gândit, dacă tot vorbim de inspectori, inspectorii de concurență au treabă cu petrol, cu rompetrol, cu, în niciun caz, cu noi oamenii mici. După care mi-am adus aminte că ei, de fapt, au fost înființați ca să ne apere pe noi oamenii mici. Întrebarea este dacă reușesc să facă acest lucru sau nu. Domnul George Andițoiu este șef serviciu relații instituționale și comunicare în Consiliul Concurenței și ne va prezenta un workshop pe subiectul programului de conformare. Noi ne conformăm sau ea mari să se